Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 980 a războiului din Ucraina sunt: CNN relatează că Statele Unite ale Americii au cerut Chinei să facă presiuni pe Coreea de Nord pentru a returna trupele din Federația Rusă, cu toate că rușii au ocupat încă două regiuni în așezarea Donetsk, în regiunea Donetsk, așa cum ne arată și hărțile Deep State, și ritmul ofensivei rusești a crescut, avansul rămâne încă lent, consideră specialiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Potrivit canalului CNN, cu referire la surse, acesta ne spune că Statele Unite caută să folosească influența Chinei asupra Coreei de Nord, astfel încât aceasta din urmă să returneze toate trupele trimise în Rusia pentru a participa în continuare la războiul împotriva Ucrainei. SUA au cerut Chinei, care menține relații foarte bune cu Phenianul, să intervină și să facă presiune asupra Coreei de Nord pentru a returna trupele, potrivit unui oficial american. În plus, consilierul pentru securitate națională al președintelui Statelor Unite, Jake Sullivan, a instruit să se organizeze eforturi pentru ca și alte țări să contacteze Beijingul cu privire la îngrijorarea noastră, cu privire la trimiterea de trupe nord-coreene în Rusia și la consecințele acesteia, a adăugat sursa. În același timp, interlocutorii CNN, după cum scrie și canalul, nu sunt optimiști că China va sta în calea planurilor Coreei de Nord, în special pentru că sprijină complexul militar-industrial rusesc. Potrivit ultimei evaluări americane, Coreea de Nord a trimis aproximativ 10.000 de militari în Rusia pentru antrenament și participă la ostilitățile împotriva Ucrainei. Ziua 980 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 30 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 693.640 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1560 de militari, 8 tancuri, 29 de vehicule blindate de luptă, 38 de piese de artilerie, un lansator de rachete și 2 sisteme antiaeriene. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului indică o creștere a ritmului ofensiv al rușilor în Ucraina, însă, potrivit experților, aceste ritmuri rămân lente și corespund unui război pozițional de uzură. Ritmul înaintării Rusiei în Ucraina s-a accelerat în ultimele săptămâni, dar rămâne lent și mai asemănător cu războiul pozițional decât cu manevrele mecanizate rapide, subliniind cât de stagnantă și cât de stagnată a fost în general înaintarea Rusiei. Analiștii notează că rapoartele occidentale recente care leagă ritmul avansului rusesc din septembrie 2024 de avansul Rusiei de la începutul invaziei sunt extrem de înșelătoare. Potrivit estimărilor Institutului pentru Studiul Războiului, trupele ruse au avansat cu o rată medie de 1265 de km pătrați pe zi în martie 2022, de aproape 90 de ori mai mult decât cei aproximativ 14 km pătrați estimați de către experți că forțele ruse au avansat pe zi în septembrie 2024. Avansul rapid al trupelor rusești în adâncul teritoriului ucrainean, inclusiv ocuparea temporară a unor mari părți din regiunile Kiev, Chernihiv, Sumi și Kharkiv, a caracterizat prima lună a invaziei rusești pe scară largă, în timp ce recentele acțiuni ofensive rusești s-au caracterizat prin succese mici tactice localizate. Acest lucru se întâmplă pentru că rușii nu mai au așa de multe tancuri și blindate de aruncat în luptă. Acest lucru trebuie spus.
Experții adaugă că forțele ruse au înregistrat câștiguri recente în estul Ucrainei, dar compararea acestor câștiguri cu pătrunderea profundă inițială a forțelor ruse în Ucraina la începutul războiului este înșelătoare cu privire la aceste câștiguri recente. Așadar, avansul Rusiei nu este unul de speriat, este îngrijorător, cu siguranță, dar nu unul semnificativ. Așa că nu vă mai lăsați prostiți și speriați de către anumiți proroci ai sfârșitului lumii că Ucraina va cădea. Nu, Ucraina stă în picioare și luptă în continuare și luptă cu destul de mult succes, dar rușii avansează puțin câte puțin și să sperăm că în curând va veni și ok-ul și sprijinul, ultimul sprijin de care Ucraina mai are nevoie, adică acceptarea de către Statele Unite ca Ucraina să lovească în adâncime cu armament cu rază lungă de acțiune pentru a lovi pozițiile rusești de aprovizionare, pentru a lovi rutele rusești de aprovizionare care sunt atât de importante pentru hrănirea armatei rusești și a invaziei rusești. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.